Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul acum să vă transmită. Și aveți numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra albastră. O să vă rog să alegeți intuitiv și, așa cum știți, puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani. Fix cum simțiți, așa faceți. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce mesaj are tarotul în acest moment să vă transmită. O să vreau să sară singură prima carte. S-a întors. Pare că aici e vorba de niște secrete pe care voi doriți să le aflați. Sunteți nelămuriți în privința unei situații din viața voastră și parcă, nu știu, sunteți foarte dispuși să căutați răspunsul și o să reușiți să-l găsiți. Mai ales dacă discutăm de un element care pentru voi încă nu este clar, da? E vorba de o așteptare și e vorba de niște elemente care vă sunt ascunse, însă parcă încercați să găsiți pe toate căile acest răspuns. Văd că vă informați foarte mult. Are legătură și cu o persoană care nu prea comunică sau o persoană care evită să vorbească despre o anumită situație și voi mergeți să faceți investigații pe cont propriu. În urma acestei vești pe care o primiți, văd că se produce un final. Poate să fie o despărțire sau un final de etapă într-o relație. Deci în urma acestor elemente, văd că, nu știu, ori se reaprinde o flacără într-o relație în care sunteți voi, ori în alte cazuri este ca și cum aflați un element important care ține de un drum, de o călătorie a unei persoane și acest aspect vă neliniștește sau vă determină, mai bine spus, să luați decizia cea mai potrivită. Este o decizie care ține de zona autorităților sau o decizie care ține de un șef, de un lider, de o persoană foarte importantă pentru voi. Poate fi iubitul, poate fi un tată, un frate. În unele cazuri, dacă știți că sunteți într-o relație care nu mai funcționează, dragii mei, aici văd că în urma acestei vești, în urma acestei informații pe care o primiți, văd că voi hotărâți să încheiați ceva, să vă eliberați și deveniți foarte stăpâni pe propria persoană. Începeți să fiți mult mai autentici, mult mai sinceri, mult mai relaxați. Dacă discutăm de un loc de muncă, aici văd clar că acolo sunt niște secrete sau se fac anumite lucruri asupra cărora momentan voi nu aveți control, dar apare totuși soluția. Ori vă uitați prin niște acte și acolo găsiți o informație potrivită care vă determină să vă schimbați statutul sau știți că vreți să avansați sau știți că vreți să vă dați demisia. Și apare o informație sau apare o persoană care schimbă destul de mult lucrurile. În unele cazuri să știți că este vorba de o persoană care rămâne singură. În moment în care unii dintre voi sunteți foarte determinați să vă folosiți de situația în care vă aflați, tocmai pentru a vă stabiliza din punct de vedere material
Aflați că cineva pleacă. Poate aflați de o despărțire, cine știe. Alții dintre voi. În alte cazuri văd o rezolvare a unei probleme de sănătate. Și văd aici un suflet pereche, se vede clar acest aspect. Văd un bărbat care are niște probleme foarte mari într-o situație de pace. E cu victorie, în schimb parcă are foarte multe lucruri de făcut. Are foarte multă presiune asupra sa. Foarte interesant. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa: Berbec, Scorpion, Leu, Săgetător, Gemeni, Balanță, Vărsător și Taur, Fecioară, Capricorn. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez, vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mulțumiți și pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să distribuiți aceste videoclipuri mai departe pe un site de socializare, pe un grup din care faceți parte, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă și astfel mă puteți ajuta. Vă mulțumesc frumos și vă invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul să vă transmită în acest moment. Hai să vedem. A început citirea foarte repede pentru voi. Dragii mei, văd aici multă suferință pentru unii. Este ca și cum se dărâmă ceva, se încheie ceva. Sau s-a încheiat ceva ce ține ori de zona profesională cu regina de monede, ori are legătură cu un divorț, da? Nu știu, parcă e o femeie singură aici în unele cazuri, o femeie divorțată sau știu, văduvă. Pentru alții dintre voi, așa cum vă spuneam, dacă sunteți bărbat, văd un final care ține de un divorț, de locul de muncă, de o femeie care este foarte stabilă din punct de vedere material. Văd că sunteți provocați în această perioadă foarte mult, mai ales dacă discutăm despre o relație de iubire. Provocarea vine chiar din zona aceasta materială sau are legătură cu o femeie care se ocupă cu banii sau o femeie care este stabilă din punct de vedere material. Totuși văd foarte multă mulțumire pentru voi și este ca și cum vă deschideți inima în fața cuiva, pentru că până acum văd că ați fost rigiși, ați fost foarte închistați în voi, nu erați, nu doreați, da, să vă eliberați, să vă afișați emoțiile, sentimentele, dar ia uitați ce bucurie mare, mare apare aici pentru voi. Unii chiar reușiți să rezolvați o problemă care ține de familia voastră. Bun. Ce mai văd aici este o relație care va funcționa încet și sigur în următoarea perioadă, asta dacă sunteți deja într-o relație. Iar dacă sunteți singuri, poate apărea o nouă persoană pe care o cunoașteți prin locul de muncă. Sau o persoană mai tânără, da, care studiază sau cineva care se mișcă greu, ar putea să vă ajute în toată această situație. Văd un drum pe care îl faceți pentru a vindeca ceva, pentru zona medicală, zona vindecării, spiritualitate, psihologie, artă, trecut, deci tot ce ține de zona aceasta. Poate fi o relație aici în care sentimentele se mențin, însă împreună cu respectul dintre voi doi. Iar dacă ați întrebat de zona profesională, văd că în urma acestui final voi aveți ocazia să vă puneți o pasiune în practică. Dar aceste lucruri să știți că pot funcționa încet. Și sigur.
Regina de spade, sunt multe femei aici. Pentru unii poate să fie vorba chiar de un trio sau aveți multe femei în jurul vostru. În această relație se cere foarte mult respect, se cere să vă respectați atât voi, dar să respectați și partenerul. Mai văd aici o posibilă relație mai rece sau cel puțin o perioadă în care relația ori este mai rece, ori pur și simplu e vorba de o distanță care apare între voi. Sau în alte cazuri niște planuri de viitor care țin de niște acte, care țin de a clarifica ceva, v-ar putea uni relația. E ceva ce ține și de zona străinătății și de un element de noutate. Poate un copil sau o persoană mai tânără. Mai văd aici. Clar, dragii mei, aici, nu știu, unii vreți să vă mutați, vreți să renunțați la ceva. Este ca și cum ați suferit foarte mult sau încă suferiți, dar văd că un grup de oameni vă ajută, familia vă ajută. Aveți multe persoane care vă sunt alături. Și dacă ați întrebat de o relație, să știți că aici văd că se reaprinde flacăra. Lucrurile vor merge încet și sigur. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa, zodia Leu, Gemeni, Balanță, Vărsător, Taur, Fecioară, Capricorn, Rac, Scorpion, Pești și Berbec, Săgetător. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mulțumiți sau să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să recomandați canalul unei persoane dragi vouă, să dați aceste videoclipuri mai departe, să le distribuiți pe un site de socializare sau într-un grup din care faceți parte. Vă mulțumesc frumos încă o dată și vă invit la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem pentru voi ce mesaj are tarotul în acest moment. Ce dorește să vă transmită. Văd că în momentul de față nu prea știți ce să faceți. Viitorul vostru este neclar în mintea voastră. Aveți foarte multe oportunități, aveți foarte multe șanse, dar nu prea știți pe care să o alegeți. Nu prea înțelegeți ce vrea o anumită persoană de la voi. Parcă totul nu este așa cum pare. Sau totul nu este așa cum v-ați dorit voi. E un moment în care cei mai mulți văd că e cazul să vă respectați ca și femeie, dacă sunteți femeie, sau ca bărbat. E cazul să vedeți femeia altfel. E cazul să vedeți lucrurile puțin mai realist. Justiția. Parcă aveți de luat o decizie care ține de niște acte, hârtii, documente și nu prea știți cât de clar stau lucrurile. Sau aveți legătură cu astfel de persoană. Și văd aici foarte intens faptul că vă revedeți cu cineva în următoarea perioadă. E vorba de o împăcare într-un drum scurt, o întâlnire, o bucurie. Dacă așteptați un răspuns în privința unui examen sau în privința unei decizii, să știți că răspunsul este pozitiv aici pentru voi. Reușiți să dobândiți mai multă încredere în forțele proprii, reușiți să ajungeți undeva la înălțime, dragii mei. Și ia uitați, e cu victorie, deci apare o victorie pentru voi. În schimb, vă văd destul de temători, destul de obosiți pe unii dintre voi. Este o victorie de care vor mai ști și ceilalți. Este ca și cum împărtășiți cu persoanele dragi vouă aceste lucruri frumoase care apar. Această victorie poate să vină într-un moment neașteptat. Văd că voi nu sunteți foarte încrezători că lucrurile vor decurge bine,
că viitorul este frumos. În privința unei situații în care cineva nu știa ce să facă, jongla între două relații, două situații, două locuri de muncă, nu știa ce să facă, îți pare că acum lucrurile se clarifică. Însă atunci când sunteți puși în fața acelui eveniment, parcă vă este teamă. Văd aici că sunteți pregătiți să renunțați la ceva, să lăsați ceva în urmă. Parcă vă dați seama că e cazul să aveți mult mai multă încredere în forțele proprii. Văd aici persoane care comunică telepatic, persoane care sunt foarte blânde, foarte iubitoare. De asemenea, se vede clar o invitație pe care cineva vă adresează, dar este ca și cum voi nu prea comunicați. Aici văd un bărbat foarte serios, o persoană care se mișcă foarte greu, este o persoană foarte muncitoare, împreună cu care văd că puteți avea un nou început extrem de frumos, da? De suflet pereche, mai ales dacă sunteți singură ca femeie. Iar dacă sunteți bărbați, să știți că poate apărea o persoană nouă în cadrul unui eveniment important. Este o persoană care o să vă atragă, nu știu, curiozitatea. Dacă sunteți deja într-o relație, parcă faceți niște activități noi împreună și care vă plac. Activități noi în locuri vechi, în locuri în care ați copilărit, sau activități noi care țin de un copil sau de o persoană mai tânără. Parcă vă reîndrăgostiți unii dintre voi. Foarte interesant. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa: Rac, Scorpion, Pești, Balanță, Taur, Fecioară, Capricorn, Leu, Săgetător, Berbec. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să lăsați un comentariu și să apăsați butonul de like. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, vă aștept cu drag în comunitatea acestui canal sau, de ce nu, vă invit să distribuiți aceste videoclipuri pe un site de socializare, să dați acest videoclip unui prieten și, de ce nu, dragii mei, să apăsați butonul de mulțumire. Vă îmbrățișez cu drag și vă invit la încă un alt număr sau la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați. Să aveți o zi sau o seară superbă! Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru toate cele 3 numerele. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit cu drag la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați, să aveți o zi sau o seară superbă!